Salut prieteni! În acest video vreau să vă arăt cum curăț senzorul la un aparat foto Nikon. Acesta este un Nikon D5200, dar această procedură este la fel și pentru D3100, 3200, toată seria D3000, D5000, D7000, e aceeași procedură. În primul rând trebuie să ne pregătim accesoriile înainte să desfacem, că nu e bine să stăm foarte mult cu obiectivul scos. Am o pompiță din asta care suflă aer, am un alcool izopropilic, o să vă las și link-urile în descriere, că toate sunt luate de pe EMAG, și două spatule APS-C. Deci cum avem noi senzorul ăsta crop, ne trebuie spatule APS-C. Dacă aveam cameră full frame, ne trebuia spatulă pentru full frame. Dar APS-C este pentru camerele astea Nikon. Am totul pregătit. Acum o să scot obiectivul. Punem frumos obiectivul. Nu e bine să ținem aparatul cu fața în sus ca să nu intre mizerie. E bine să-l ținem cu fața în jos. Suflu puțin ca să nu fie praf. Acum o să pornesc aparatul și undeva în meniu, la setări, deci în meniu aici unde avem această cheiță cu setările, avem undeva blocare oglindă sus pentru curățare. Deci ca să ne ridice oglinda să putem să curățăm senzorul. O să-mi pregătesc spatula, că v-am zis că nu e bine să stăm prea mult cu aparatul deschis. Pregătiți spatula. Și după aia imediat o să picur pe ea, după ce deschid senzorul, ca să nu stau prea mult cu el deschis. Deci acum îi dau aici să deschidă senzorul. Trebuie să apăsăm butonul declanșare. Și după aia când vrem să închidem oglinda, oprim aparatul foto. Pun aici două picături. Pe o parte. Două pe o parte. Și acum cu spatula foarte ușor o să trec dintr-o parte în alta. Sper că se vede. Deci trec așa într-o parte în alta și după aia trec și invers. Facem câteva mișcări cu alcool izopropilic și după aia o să fac câteva mișcări cu pensula uscată ca să nu rămână deloc alcool. Dar acesta oricum se evaporă. Și când este gata, opresc aparatul. Și s-a închis și oglinda. Acum o să-i pun și obiectivul înapoi. Și acum totul este gata. Asta a fost curățarea.